sunt destul de uimit, nu prea v-am spus până acum, de cursanți că fac niște pași foarte mari înainte, de la zero, adică nu știi nimic, vin și spun, nu pot să fac, o să fac, o să-mi iasă ceva. Și știind cursurile trecute și cum au ieșit toți, le și garantez acum, indiferent cât de neîncrezători sunt, le garantez că o să facă. Sunt cursanți foarte buni, dar după ce își pierd frica. După ce își pierd frica de o perioadă durează, până mulți n-au făcut niciodată tipare sau proiectare sau nici croitorie. Domnului Alex îi datoresc totul în ceea ce ține producția hainelor. Am ajuns cumva la un nivel la care nici eu nu credeam că o să ajung. Serios, acum vorbesc, deci chiar nu credeam că o să ajung la nivelul ăsta. Și asta m-a surprins cel mai mult. Spre surprinderea mea, sinceră să fiu, la tipare nu mă așteptam să înțeleg chiar atât de mult. Mi-a plăcut. Am venit cu gândul să învăț mai mult decât știam. Am învățat. A fost o experiență foarte plăcută. Ne-a povestit foarte multe, oricum ne-a dat o realitate despre meseria în sine, ceea ce chiar ajută să-ți formezi o idee. Am învățat multe lucruri, proful e foarte ok, e foarte prietenos, trebuie să ai multă răbdare și să-i pui întrebări, ceea ce nu înțelegi, trebuie să-i pui întrebări, nu trebuie să taci, că de asta te duci la curs ca să pui întrebări. Și atât timp cât te ții de treabă, tot e bine. Am învățat foarte multe lucruri, atmosfera a fost plăcută, chiar am simțit că fac ceva nou și că mi se explică cum trebuie. Văd un viitor strălucit în sensul că până mai ieri nu erau cursuri de calificare, da? Deci nu erau. Puteai să cauți și poate găseai ceva, cine știe pe unde. O să apară oameni buni pentru viitorul apropiat. În 2-3 ani o să înceapă să iasă la lumină toți cei care au făcut cursuri. Deja sunt, au făcut firme, cunosc câțiva din serile asta și a trecută, care au deja afaceri. Sunt foarte mândru de ei. Am avut un curs online întreg. Și când ne-am bineînțeles, școala le-a oferit și încă un curs fizic. Și când ne-am văzut, erau ca și cum ar fi făcut cursul fizic. Deci aia m-am lămurit că online nu merge, poate merge foarte bine. Nu am putut fizic, am optat pentru cel online, dar a fost foarte, spre surprinderea mea, foarte, foarte ok. Alex Niculescu mi se pare că are o răbdare de fier. Adică dispus să repete pentru fiecare în parte și să explice de la capăt iar și iar. Super profesionist. Deci este excelent în ceea ce face. Munca lui este wow. Deci este efectiv wow. Iar în România nu sunt mulți ca el. Este un profesor excelent. Predă foarte bine. Explică foarte bine. Repetă de multe ori, nu contează de câte ori îl întrebi același lucru. Repetă și... Chiar am fost mulțumită de felul în care a predat și felul în care ne-a învățat. Domnul Alex a fost atât de răbdător cu noi, explicându-ne toate tiparele de 100 de ori. Dacă nu înțelegeam, dânsul ne explica, a fost foarte înțelegător cu noi. Mi-a plăcut foarte mult partea asta de tipare, pentru că te uiți 2D, da? Te uiți la o poză și efectiv poți să reproduci acea ținută. Și modelarea lor. La fel, poți să faci modele infinite și datorită lui Alex, cumva am descoperit lumea asta. Mulțumesc foarte mult pentru acest lucru. Cu mulți aș putea și eu să lucrez dacă aș avea mine colaboratoria și solicita. Dar sunt foarte buni mulți dintre ei. Și ca designer și ca proiectanți. Îmi pare bine că avem acest show acum, la sfârșit. Parcă aș fi o creatoare aia cu modelele mele pe un podium. Dar chiar ești creatoare. Da, aveți dreptate. Asta da. E. Își dă o posibilitate să fii vedetă, știi? Ceea ce este minunat.
foarte mulțumită și încântată de acest curs. Dacă vrei să înveți să coși și să știi să faci tipare, 100%. Da, cu siguranță. Chiar am recomandat. Am fost foarte mulțumită de curs. Recomand tuturor persoanelor care vor să înceapă în orice domeniu, măcar să aibă o bază. Da, mai ales celor care vor să evolueze. Celor care vor să înțeleagă mai bine lucrurile pe partea de fashion, să se înțeleagă pe sine, că aduce și partea asta în subconștientul fiecăruia. Eu sunt fericită chiar acum, în acest moment. Chiar mă simt extraordinar de bine. Nu știu. Super, mulțumesc mult de tot. Dar let's go!